sloganul se numește Firea oamenilor. Dă impresia că a uitat un E totuși. Fierea oamenilor, mai degrabă, practic, de spus. Dar atenție, ci că firea ăsta reprezintă acronimul numelui său. Forță, iubire, realitate, eficiență, adevăr. Da, oamenilor înseamnă tot oameni. Deci nu ai ce spate. Firea oamenilor, deci forță, iubire, realitate, eficiență, adevăr oamenilor. Acum, dacă aș fi Corina Caragea, și aș un pic, l-aș șterge pe oamenilor ăsta ca să nu mai citesc a treia oameni. Forță, iubire, realitate, eficiență și adevăr. Dacă spunea fierea, haideți să vedem. Deci dacă era fierea oamenilor, așa cum cred oamenii că e, atunci ar fi făcut cum? Forță, iubire, eficiență, realitate, încă o dată eficiență. Suna mai bine sau mai rău? Că suna mai bine. Bun, firea mai fie pe postarea asta că nu-ți dorește alianțe electorale, pe Nicu Jordan nu dorea. Dacă l-au dat aia afară de după partid și acum Dan Barna face alianțe cu oricine. Și alianțe imediat și aici. Da? Nu lui Victor, ce ar face alianțe cu oricine, ăsta a fost crezul lui Jordan, lui Nicu Șor, spune mai mult. Să-i netezinci candidatura lui Nicu Șor. Bă, dacă te-ai trezit acum din prat așa, ai avea un coșmar noapte și cum dracu, tot la Nicu Șor am ajuns, bă, tot Nicu Șor, tot la primărie, și ăla tot la primărie, era prin secretar. Dar nu l-am ajuns, tot Nicu Șor, bă, și omul nostru, într-adevăr, singurul serii, era nici cu Dan Barna, de doamne Ciceală, tot ăștia la care se vântură, doamne Clotilde, évidemment, avec beaucoup de franchise, bien sûr. Le reamintesc tuturor acestor oameni că Nicu Șor, Dan, este singurul userist. Partidul lui nu avea decât un singur om. Dacă autobuzele alea care ies din depou la 5 dimineața și stă controlorul și cască în ele. Până la prima stație e singur controlorul. Și atunci se așează pe scaun ca să le dea impresia călătorilor care urcă să bulucesc acolo că și el e unul de-al lor. Apoi ce s-au așezat ăia bine, controlorul își dă jos masca, da, și își dă arama pe față. Scoate alea legitimațiile la control. Da, el n-are mască, bineînțeles, pe față, tocmai și-o ține în bărbie așa. E la prima stație și vrea să-și facă